sunt amatorul sportului și susțin modul sănătos de viață, inclusiv încercăm să promovăm sportul, în special în raionul Florești. Am pornit construcția unei școli sportive noi, un proiect care costă în jur la 7 milioane de lei, iar la 1 iunie anul 2019 vom da în exploatare această școală sportivă nouă pentru copiii din Florești. Iar ca obiectiv pentru următorii 4 ani este reconstrucția capitală a stadionului raional Florești, fiindcă echipa de fotbal din Florești, începând cu anul 2019, va juca în Divizia Națională a Republicii Moldova la fotbal. Și vom crea toate condițiile bune ca aceste campionate să le dezvolte în Florești. K1 în general este, cred că, îndrăgit de toți tinerii și de maturii din Chișinău și din toată Republica Moldova. Avem turneele inedite care se petrec de K1 în Republica Moldova și am încercat să aducem K1-ul și în Florești, să-l dezvoltăm și aici și poate cândva și turnii internaționale de K1 care se petrec vor ajunge și în Florești, în școala sportivă. Sunt sigur plăcut surprins de turneul dat și sunt foarte mulțumit conducerii Federației Naționale de K1 Amator. De asemenea, domnul Octavian Urheanu, Damir Dorin, președintele Uniunii Sporturi de Contact și, desigur, bunul nostru prieten și sănător Eugenie Forciuc, care deja de mult insistă în organizarea diferitor competiții. Cât ține de K1, pentru prima dată când se face la Florești, sigur că sunt foarte bucuros și mulțumesc de activitatea organizată. Mai departe urmează un turneu de Muay Thai la Florești, deja care este preconizat. Campionatul Moldovei de la Chișinău, 1-3 martie, și turneul Heroes, la care trebuie să participăm. Ne respectăm promisiunile care le-am făcut la sfârșitul anului 2018, de a ieși în țară, în Republica Moldova, în teritoriu, și acum suntem de acum la al doilea turneu, care îl petrecem, suntem în orașul Florești. Un turneu pentru, mai mult pentru copii, pe regulă de K1, dar este un turneu destul de interesant, toți sunt pregătiți. Asta va fi ca o publicitate pentru viitorul club care va fi deschis aici în Florești, pe baza unei secții de karate Kyokushin. Va fi deschis și clubul de Muay Thai, K1, care va crește viitorii campioni în aceste domenii a sportului. Vă doresc succes la mai mult și la mai mare, practicați sportul și totul va fi bine. Mă simt fenomenal, acest turneu am obținut o nouă experiență și o nouă pregătire pentru campionatul Republicii Moldova. Foarte bine, un luptător trebuie să aibă foarte multă experiență și experiența se obține prin lupte. Cu cât mai multe lupte, cu atât mai puternic vei fi. Я очень рада, что заняла первое место. Мы тренировались усердно. Дальше я хочу стать профессиональным бойцом. Хочу сказать большое спасибо моему тренеру за то, что он уделяет время для нас и тратит на нас свое время. Да покрышек я сын Букури, но сын Тристецк, Йон Кашигат, сын Букурос Демини. Я в Смонтренеску, а если спор, к ним плачу. Деспре адверсар ел я рапутерник, я рабун, да, Йон Фост Майтариш, Йон Кашигат. Да, bună ziua! Suntem foarte bucuroși să vedem atâți tineri aici în orașul Florești. Este un număr foarte mare, nu ne-am așteptat să fie sala plină. Sunt niște lupte frumoase, băieții cu tot sunt începători, dar arată niște lupte foarte frumoase. Vreau să le aduc mulțumiri oamenilor care ne-au susținut și ne-au ajutat să organizăm turneul ăsta. Vreau să aduc mulțumiri domnului Eugen Forciuc, domnului Dorin Damir și sperăm pe viitor să organizăm câte mai multe turnee de genul în toată țara, în toate raioanele.